Salutare, dragilor, și bine v-am regăsit de data asta aici pe YouTube. Mi-ați tot spus că vreți mai mult material, așa că m-am gândit să încerc și varianta asta, să vedem cum funcționează și dacă este la fel de captivantă pentru voi. Aici am frâu liber să vă fac clipuri mai lungi și să vă spun povestea mai detaliat. Dacă vă place și prinde canalul, cu siguranță am să fiu forțat să fac mai multe clipuri. Că dacă mă apuc de povestit, eu vă fac telenovele. Vă mai aduceți aminte telenovela aceea Tânăr și neliniștit? Un serial interminabil în care actorii ieșiseră la pensie și telenovela totuși continua? Așa că nu vă puneți cu nebun cu mintea odihnită. Nu puteți voi asculta cât pot eu povesti. Sincer să fiu ceva nou și aici pare mult mai greu. Reguli mai stricte, filmarea trebuie făcută diferit de ce este pe TikTok, mai mult de editat. Nu este ușor, dar eu încerc și dacă vă place, continuăm. Pe TikTok doar vin să vă întărât, să vă fac curioși și restul vă chem aici. Din păcate lucrurile nu au mers cum eu speram și socoteala de acasă nu s-a potrivit cu cea din târg, așa că în mare parte anul ăsta de când am vândut casa nu prea am mai colindat și am stat mai mult prin București. Lucruri neinteresante de povestit vouă, chiar dacă voi mi-ați scris și mi-ați spus să vă mai spun câte ceva. Nu-mi place să fac ceva doar de dragul de a face, să vă plictisesc și pe voi și să pierd și eu timpul aiurea editând clipuri. Când este ceva forțat se simte și n-are nici farmec, așa că am să apar doar atunci când consider că e ceva cât de bun simț și că o poveste bună de ascultat. Nu știu dacă însă mai revin la proiectul cu o nouă casă, chiar dacă mi-aș dori. O casă de vacanță necesită resurse și bătaie de cap. Urăsc Bucureștiul din tot străfundul sufletului și din fiecare celulă și trăiesc cu gândul că într-o bună zi am să găsesc o variantă prin care să plec definitiv în apropierea unui oraș mai mic și într-o zonă mai retrasă unde să am un teren probabil mai mare decât aici la Căsuță și să pot dezvolta ceva acolo. În momentul ăsta am doar viziuni, gânduri și nimic concret. M-am lungit cu vorba cam mult și voi așteptați alt gen de content. Mi-ați tot scris și eu v-am promis că mai revin cu noutăți, așa că azi, chiar dacă îmi era un pic cam lene și fără chef, m-am mobilizat și am zis să merg pe la Căsuță. Mai ales că vecina m-a ademenit cu niște berbecuți la ceaun și o ciorbiță de vițel. Atât pentru voi, dar și pentru Bobby și Pamela, de care mi era foarte dor. Am trecut peste lene, am ieșit din confort și am zis hai să fac o vizită și să fac un clip și pentru voi. Și cu planuri mărețe să vă fac un clip mult mai lung pentru YouTube. Bineînțeles că vecina m-a așteptat cu poarta deschisă, ciorba pe foc și Pamela îmi făcea primirea, grasă și pofticioasă, că eu am crezut că e gravidă iar. Dar nu, ea doar bubuia de cât mănâncă. Incredibil cât mănâncă cățeaua asta. Nu refuză nimic, indiferent de cât am mâncat. Vecina bucuroasă să mă revadă, deja venise să-mi facă prezentarea sticlelor din care vreau să beau. De parcă eu eram ori la degustare, ori în control. Dar nerăbdător și curios am dat fuga la Căsuță să văd cum arată după noua renovare. Săraci oameni la muncă, i-am lăsat acum 5 luni, tot la muncă i-am găsit și azi. Am dat buzna peste ei, că m-au înjurat sau nu, habar nu am. Eu m-am apucat de filmat că aveam nevoie de câteva cadre pentru voi. Săracii oameni nici nu știu de prostiile mele de pe TikTok și că au Căsuța atât de apreciată. Cred că vor fi și ultimele pentru că vreau să mă opresc aici cu povestea despre casa asta. Au muncit în continuu tot anul și încă mai au multe de făcut, chiar dacă arată într-un mare fel. Chiar le-am propus să o închirieze dacă nu vor locui permanent în ea. Așa că dacă se vor gândi la propunerea mea, eu am să vă anunț și pe voi. Oricum, cred că eu am să fiu primul care o închiriază. Doar uitați-vă ce bine arată după ce au stricat tot ce am făcut eu. Au înălțat și partea din spate și au mărit-o. Aici au făcut bucătăria și baia cu trecere din camera unde era sobița. Au înlocuit parchetul cu dușumea, au pus centrală și vor înlocui și sobița cu o sobă de teracotă mai modernă. Au schimbat și culoarea ușilor și, sincer, și mie îmi place culoarea, dar atunci când eu am luat vopseaua nu am găsit nuanța asta. Eu nu sunt impresionat. Spuneți și voi cum vi se pare și luați în calcul că e dezordine pentru că încă se lucrează la interior. Din partea mea, nota 10, felicitări. Pozele nu sunt foarte bune și nu reflectă realitatea de cât de bine arată. Din păcate, nu puteam să-i spun omului să mă lase să fac niște poze mai bune și niște clipuri care să arate într-adevăr frumusețea casei. Probabil sătul de muncă nici nu i-ar de prostiile mele. Dar așa, din câteva imagini, cred că vă puteți da seama cam ce schimbări s-au făcut. N-am stat prea mult și nu i-am zăpăcit. I-am felicitat și am plecat repede de frică să nu-mi dea și mie ceva de lucru pe acolo. M-am întors la vecina și mi-am savurat ciorba de vițel și carnea de berbecuț, care efectiv se topea în gură. Extraordinar, alături de niște castraveți morați crocanți. Nebunie. Am mai făcut și niște strudele cu mere care miroseau demențial și pe care n-am apucat să le gust. Am zis că mănânc mai târziu și o panoramă de cățel care era prin curte a sărit pe masă
și-a băgat botul în toate, așa că l-am lăsat pe el să se bucure. Probabil nu era cazul, după friptură, să mai bag și ceva dulce. Am mai schimbat 2-3 vorbe cu vecinii care s-au bucurat să mă revadă pe acolo. M-am dus să-mi fac plăcerea de a culege câteva mere. Am trezit și toată strada că mă lătrau toți câinii în timp ce eu umblam să-l caut pe Bobby, că săracul nu și-a găsit un loc al lui și îl cam mănâncă toți masculii și umblă și el de colo-colo pe unde poate. Într-un final am dat de el și pentru câteva ore a fost destul de fericit și ne-am adus aminte de vremurile când petreceam timpul împreună sus pe deal. Sincer, de el îmi era cel mai dor. Chiar voiam să-l revăd și să mă joc un pic cu el. Cine sunt frumoșii mei? Cine sunt frumoșii mei, ha? Cine? Cine? Da. Da. Sunteți fericiți, Sunteți fericiți, mă? Of! Cine să mai joacă cu voi acum? Cine să mai joacă cu voi? La final, vecina mi-a făcut bagajul, chiar dacă eu i-am zis că nu vreau nimic. Dar știi cum e, nu pleci cu traista goală de la țară. Și am plecat cu de toate, de la murături, gemuri, palincă, portbagajul plin. I-am promis că poate luna viitoare trag o fugă să facem palinca de anul ăsta, că cine poate fi mai potrivit la cazan decât o corcitură de moldoveni cu ardelean profesionist la degustat rachiul de Moldova și palinca de Ardeal. La plecare, Bobby săracul m-a condus și a alergat în urma mașinii și ăsta a fost un moment mai sensibil și care m-a întristat. Mi se rupe inima de el, dar ce să-i fac? De fiecare dată când vin îi aduc vecinii mâncare pentru ei. Nici când eram aici nu făceam mare lucru, pentru că tot nu stăteam prea mult. Probabil nu este cel mai reușit clip pentru YouTube, dar repetiția este mama învățăturii. Oricum, este destul de greu și este mult de editat, mult de povestit. Nu este ușor să faci clipuri pentru YouTube. Dacă v-a plăcut, vă rog să-mi lăsați un comentariu. Lăsați-mi și dacă nu v-a plăcut sau dacă aveți alte sugestii care m-ar ajuta. Eu vă mulțumesc că asta până la final, iar dacă ați urmărit tot clipul, înseamnă că totuși n-a fost chiar așa de rău, ținând cont că e primul. Așa mi-am încheiat ziua la țară. Mă întorc înapoi în București, așa că dacă vă place genul ăsta de clip mai detaliat, am să revin și cu altele probabil. Vă doresc toate cele bune și să ne reauzim cu bine. Vă îmbrățișez cu drag.